Bună, dragilor! Așa cum v-am promis, am revenit cu un nou tutorial în care am să reciclez un tablou rupt pe care am să realizez un peisaj de toamnă. Pentru acesta am folosit următoarele materiale: vopsele acrilice de diferite culori, pastă de relief, zaz de cafea, pe care am să-l folosesc la prepararea unei paste pentru scoarța de copac, linte, folie de aluminiu, mulaje de silicon la care am să folosesc o pastă modelatoare cumpărată și rama de tablou ruptă pe care am să o repar lipind o bucată de pânză de iute. Vă doresc o vizionare plăcută!
a prepara pasta pentru scoarța de copac, am amestecat 4 linguri de vopsea acrilică de culoare albă, 2 linguri de aracet, o lingură de pastă de relief și zați de cafea până obținem o pastă mai groasă și o textură mai nisipoasă. Fiind un peisaj de toamnă, pentru a nu rămâne fondul doar verde, am dat cu puțină pastă care îi dă și o textură mai plăcută, iar după ce pasta s-a uscat, am dat nuanțe de toamnă. Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut această idee de a recicla un tablou care nu vă mai place sau rupt, cum a fost acesta, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul. Vă îmbrățișez cu drag și ne auzim cât de curând la următorul tutorial.